Eyo guys, strada e full, nimeni nu doarme și bine ați venit la un episod din seria Pun pe muzică, ce mai faceți, cum mai sunteți? Am revenit pe canal cu un nou episod. Astăzi, după cum vedeți și în titlu, reacționăm din nou la un album, ce să vedeți. E anul albumelor, nu știu, e perioada albumelor, se lansează săptămânal efectiv câte un album nou. Și vinerea asta a ieșit albumul nou al Erika Isaac, albumul și de debut al ei, din câte știu, Cancel Culture. Un album de 13 piese, are 30 de minute și vreau să văd ce piese au mai fost lansate înainte. A fost Lumea Toată cu MGL, a fost single-ul. Și atât, ok. Deci un singur single, două bonus track-uri, are piesă cu MGK, am văzut dinainte trailistul și am văzut feat cu MGK, mi se pare un pic glitch în Matrix, efectiv. Erika Isaac și MGK pe aceeași piesă, sunt mega curios aici cum o să sune, despre ce o să fie vorba în piesă. Avem Shatra Benz, ok, și Bruha, restul featurilor. Shatra Benz mi se pare tare la fel, cumva mi se pare un soi de validare că ai piesă cu Shatra. Cred că în același timp este și prima reacție la Erika pe canal. Nu cred că am mai reacționat, sper să nu mă înșel, dar nu cred că am mai reacționat la piesele lansate anul trecut. Dar hai să nu mai pierdem timpul, chiar sunt curios de cum sună albumul ăsta și o să ne uităm la Cancel Culture The Movie, pentru că am înțeles că efectiv a înglobat toate piesele într-un video de 30 de minute și da, ăsta e de fapt, 29 de minute, ăsta e albumul și cumva că a făcut clip la toate piesele, ceea ce mi se pare hard, mi se pare tare și mi se pare... să faci clip la toate piesele de pe album e o provocare, sincer, e o provocare, sunt curios de tot proiectul și subiectele abordate în piese. Ok, ăsta e și cover-ul, nu mai pierdem timpul, hai să intrăm la De Ochi, intro-ul produs de CST, let's go, hai să dăm. Asta e din piesa cu MGL, mi se pare, cadrul ăsta, nu? N-am văzut nici până ziua de azi clipul, dar am văzut niște secvențe. O să ne uităm și la clipul la piesa cu MGL. De oache de morăi, de oache de strigoi, de oache de bărbat curat și necurat. De oache de morăi, de oache de strigoi, de oache de bărbat curat și necurat. De oache de morăi, de oache de strigoi, de oache de bărbat curat și necurat. De oache de morăi, de oache de strigoi, de oache de bărbat curat și necurat. Suflete durere și de sete de plăcere, autovătămare, sabotaj și desfrânare. Le-am făcut pe toate, n-am rușine, nu mă doare. N-am rușine, nu mă doare. N-am rușine, nu mă doare. Depins de ce mi-am făcut armată și l-am dat la toate tancuri ca să zboare capetele pe jos. Depins de ce sunt întorc armele spre tine, nu mă văd vreo victimă și nici nu întorc cuvinte pe dos. Depins de ce sunt am la câte pot peste tot, sunt o forță a naturii, că eu combat focul cu foc. Depins de ce să mă piși pe regulile tale și pe părerea mătii, fă-te președinte de bloc. Superhuman, pe părerea mătii de președinte de bloc. Hard, sincer, clipul, momentan îmi place cum e construit. Și piesa, ce zice, a început deja cu controverse, dar sună bine. Superhuman goddess, Afrodita, sunt de caracter Meduza, căza emo man, Ita. Urăsc pe toată lumea ipocrită. Mi-am făcut eu lumea mea, greșeala ea spă pedepsită. Palamande, yeah. Palamande, pula mea. Palamande, yeah. Rewind that, vă rog. Palamande, yeah. Palamande, pula mea. Palamande, yeah. Palamande, pula mea. Ok, un intro cinstit momentan.
Nice. Chiar tare. Și se leagă toate clipurile, oare? Erika Isaac, Purgatoriu. Fuck that. Și e despre, cumva, deci fiecare piesă e despre, de ochi era act 1 sfârșit. Acum Fuck that. Desfrânare. Vreau să tot de CST. Let's go. Wanna fuck you, îți dau un semn, dar nu ai semn, o fi tu prea departe. Am zis că fuck that, ești doar un boy, iar ăștia-mi visat, sunt topită. Am o sensibilitate la vibrațiile prea low. Manipulatoare, nu-i ca mine, gotta go. Nu știu, nu-mi convine, nu-mi iese nimic din nou. Și mi-am dat în cărți noapte, I just hate being alone. I just hate being a hoe. Și mă obsed. Ok, eu credeam că aia voia să zică, dar de fapt s-a răzgândit, dar nu. I just hate being a hoe. Și mă obsedează că știu că ești rău. Sunt și eu o prostă, ești și tu un bou. Bla bla bla, ne auzim la noapte fără tablou. Wanna fuck you, îți dau un semn, dar nu ai semn, o fi tu prea departe. Am zis că fuck that, ești doar un boy. Hard, mă, și gen la asta îmi place mult refrenul, strofa așa și așa. Refrenul mi se pare tare și producția. CST mi se pare că a gătit cu producția asta, ești nebun. Prea departe, am zis că fuck that, ești doar un boy, iar ăștia-mi visat, sunt topită. Bagă-mă în transă, mă body, my baby. Tremură cu mă abuză, mă savior. Fac autosabotez, o te iubesc, maybe. Oricum ar fi, mă gândesc la tine leile. Lasă telefonul. Ok, strofa a doua e mai ok. Ce bine că ne-am împăcat. Irresponsabil cum nu-ți dau drumul la mână. E soare afară, dar eu tot vorbesc cu lună. Fă-ți talentul de a mă scoate din minți. Că știi să mă rănești, dar știi și să mă alinți. Wanna fuck you, îți dau un semn. Îmi place vibe-ul ăsta de R&B mai mult, mă rog, trap R&B, că producția se duce mai mult în trap, dar tare, sunt curios cât de versatil o să fie ca album, adică în câte zone se va duce propriu zis, că, na, bănuiesc că la bază o să fie tot trap. Dar nu ai semn, o fi tu prea departe. Am zis că fuck that, ești doar un boy, iar ăștia-mi visat, sunt topită. Ok. Casting call, next big star, ai vocea care poate cuceri industria muzicală, acesta e momentul tău. Căutăm viitoarea mare senzație a muzicii, șansa ta de a lucra cu profesioniști și de a-ți lansa cariera. Fii auzit, fii descoperit, sună acum. Ok. Pare că pe Erika nu a încântat acest anunț. Ești foarte drăguț, ești foarte talentat, ai o voce minunată, dar din păcate nu este ceea ce căutăm pentru acest proiect. Hai mă, Mult succes în continuare. Eu zic o să ia Erika castingul. că e momentul să renunțăm. Dar cine a filmat, frate, toate astea? Frank, ok, DOP Frank, Edit Frank, Sânziana Pantazi Frank și Ana Maria Nistor. Îmi place mult colorizarea. Ce faci, iubita? Cum te numești? Eu sunt noua Erika Isaac.
Îmi place atitudinea ta. What the e posibil hell, să man? fie exact ceea ce căutăm. What the hell, man? Ce, aici avem mai Eminem, are mai multe copii, ce? Exact ceea ce căutăm. Care-i vibe-ul? The Real Slim Shady, ce e asta? Cățelele. Dependență. Asta e piesa cu Shatra? CST. Nu pot să mă ascund, sunt ca stelele. Nu pot să mă tund, că sar cățelele. Vor să îmi facă iar toate relele. Și nu știu ce să fac, îmi plac femelele. Nu pot să mă ascund, sunt ca stelele. Nu pot să mă tund, că sar cățelele. Vor să îmi facă iar toate relele. Și nu știu ce să fac, îmi plac femelele. Vreau să te scot, regina mea, la o plimbare când e sunny. Dar mă pui la încercare cu stările tale stranii. Și m-aș certa iarăși cu tine doar să-ți dau dreptate. Internată la Obregea, de mult ce mi-ai mâncat ani. De la schizofrenie la ADHD le ai pe toate. Autism, psihopatie, febră, bipolaritate, demență, fobie socială, isterie. E o nebună după tine, că tot te-aș lua de soție. Hai să ne legăm de mâini și să dăm drumul la gaz, că la ce-am trăit cu tine doar atât ne-a mai rămas. Și dacă ar fi să o iau de la început, te-aș lua de bună, că ce-ar fi o femeie de n-ar fi puțin nebună. Nu pot să mă ascund, sunt ca stelele. Nu pot să mă tund, că sar cățelele. Vor să... Bă, momentan tare, sincer. Deci, dacă asta e piesa cu Shatra, stai să văd. Da, asta e piesa cu Shatra. Sunt curios de strofa lui Guță. Deci strofa lui Guță pe o piesă de Erica, mai ales și pe subiectul ăsta. Să îmi facă iar toate relele. Și nu știu ce să fac, îmi plac femelele. Nu pot să mă ascund, sunt ca stelele. Nu pot să mă tund, că sar cățelele. Vor să îmi facă iar toate relele. Și nu știu ce să fac, îmi plac femelele. Așa a fost și va fi pentru totdeauna. La bărbați le place, la femei le place. Și mi-a plăcut de mic să fiu maidanesc cu normă întreagă. Și-am călcat adesea strâm ca maxilarul de la Bob. Când ești singur bate vântul în casa ta. Când ești la casa ta șarpele sâse la ușa ta. Și dacă sexul nu e bun, dragostea e degeaba. Poți să-l scoți din stradă, dar din maidanez nu iese strada. Aceeași specie, dar rase diferite. Voi ființe emotive, noi instincte troglodite. Și orice doamnă e o cățea ce dă din când în când din coadă. Și bărbatul nu-i bărbat dacă o simte și o iartă. Ce bot frumos avea cățeala la. Ce mai plăcea bălea când fe la la la. Vorbesc la trecut de-aia că era tra la la. Acum nu mai e, am zis pa pa pa. Nu-mi bat capul, bipez la la la. La drame inutile zic na na na. Femelele își protejează sechelele. Ham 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 la trăcățelele. Fără disfetița, culcat maidaneza. Se prinde că e turbată și cere lesa. Ți-am păstrat un loc la mine pe coc. Strălucește, te orbește că-i lipit de ostaroc. Nu pot să mă ascund, sunt ca stelele. Nu pot să mă tund, că sar cățelele. Mi-a plăcut, am mâncat și Guță. Am mâncat și Kid, aparent. Kid a mâncat prea mult chiar. Dar tare, s-au potrivit pe piesă și au scris bine, chiar au livrat bine. Stai. Vor să îmi facă iar toate relele. Și nu știu ce să fac, îmi plac femelele. Nu pot să mă ascund, sunt ca stelele. Nu pot să mă tund, că sar cățelele. Vor să îmi facă iar toate relele. Și nu știu ce să fac, îmi plac femelele. Ok. Retur. Autosabotare. Bă, da, CST a produs tot albumul. E main producerul albumului. Sunt ok, mai sunt femei care să te vrea. Nu mă întrec în dramele, de la tine n-am ce lua. Iar în pană pregătit soare și pe ea. Atât de indecis în ce te mulțumea. De parcă o să aștept să o make-up eu mai când arăt așa, fac am so fine. Ai poze cu mine lichid, atât de bine arăt. Prost ar fi să mă precipit. Ți bloca până în picioare, te-ți de doctorate. Am stat cu tine până acum în scop de caritate. You think that you're so good. Ai luat-o prost, mă jur. Problema e că uiți că și eu am opțiuni. You think that you're so good. Ți-ai luat-o aiurea, jur.
Nici am comandat, cred că de dau retur. Ok. Înțeleg filmul piesei astea, not my type of song, sincer. Adică nu vibe-uiesc atât de mult, dar nu sună rău nici piesa asta, sincer. De fapt, și tava asta rămăsese de la piesa cu Shatra. A fost ultima tavă care a venit pe masă. Baby, I got 99 problems and they all so fun, but the main one, cum să numești asta un plan? Ne iubeai pe amândouă, doar simultan, doar povești și la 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 la. Mă iubești, mă ador, doar că și pe ea arată plan B, you dumb motherfucker. Încep să te urăști și începe să-mi placă. Fuck you and your mama and your best friend. Vezi că toți prietenii tăi sunt la mine în DM. Te-am luat de la zero, ai crescut ăștia procent. I met you as a boy, Te-am luat. Wait for it, stați așa. Te-am luat de la zero, ai crescut aștept procent. Te-am luat de la zero, ai crescut aștept procent. Sunt la mine în DM. Te-am luat de la zero, ai crescut aștept procent. I met you as a boy, I made you a man. I met you when you was a boy, I made you a man. Ok. That just so good. Ai luat-o prost, mă jur. Problema e că uiți că și eu am opțiuni. You think that you're so cool. Ți-ai luat-o aiurea, jur. N-am primit ce-am comandat, cred că te dau retur. E bună duma, e bună duma. Uite, postul ăsta nu mă sparge ce-i drept, adică postul ăsta mi se pare că nu și avea sensul, părerea mea. Da, ok, tu mai bună. Ce mă, iar a murit? E a doua oară că moare. Am stat cu tine până acum, scop de caritate. Ah, ok. Ok. Got it. Și acum ce urmează? Pace pentru băieții grei care au ieșit din cartier. Direct din cartier, pune mâna pe fier, premii mari, poate pune mâna chiar. Ce-a fost asta? Deci mă uitam, mă așteptam să înceapă piesa, să zică actul 7, nu știu ce, despre ce va fi acum. Și apare MGK random cu o altă tipă care cred că era copia Erika Isaac și apare și începe să cânte MGK, n-am înțeles. What the fuck, man? Ok. Yeah. Pace pentru băieții grei care au ieșit din cartier. Direct din cartier, pune mâna pe fier. S-a spawnat MGK, efectiv. Premii mari, poate pune mâna chiar pe el. Ce caută ea acolo? Am zis că a confundat doar cu MGK. Pisi, ți-am zis să rămâi în stand-by. Urmează să filmăm și cu tine. Da, știu, dar m-am gândit să apar și lângă, să fiu amândoi pe vibe. Pisi, eu te cred. Dar am mai avut mit cu oamenii ăștia. Nu putem să facem noi lucrurile pentru că așa ne vine nouă. Trebuie să respectăm niște reguli. Să-mi zici să-ți retușezi buzele. Asta înseamnă că Stop, opriți-vă! Păi și piesa cu MGK? Dacă nu vă opriți în momentul ăsta, plec acasă. Pisi, înțeleg că ți este greu, dar trebuie să stăm până terminăm. Ok, rămân eu și tu poți să pleci, ești concediat. Aoleu. Of, mă, Andrei. Vezi cum e viața? Băi, păi și banii mei unde sunt, mă? Superb. Aur. Băi, păi și banii mei unde sunt, mă? Ok, și totuși piesa cu MGK era bonus track, mă. Deci ce dracu? Așa, deci cred că o să o ascultăm aici pe streaming. Trecem la colorat. Ce prăjeală a fost asta.
Băieți cu make-up și ciocolată, fără să-mi fie frică, vreau iubire colorată. Subiectul e sensibil, I'm sorry. Plus 18 vreau să audă majorii. Mă uit în jurul meu, văd căderi care ar. Și problema încă e că se fute bărbatul cu bărbat. Johnson Rivera în spate. Mama rucă, n-am învățat pe toate. O rugăminte umilă se poate. Legalizați căsătorii între iubire adevărate. Bărbați cu femei, femei cu bărbați. Femei cu femei, bărbați cu bărbați. I wanna see love, fată cu fată. O să simt sărutul de parcă e prima dată. Băieți cu make-up și ciocolată, fără să-mi fie frică, vreau iubire colorată. I wanna see love, fată cu fată. O să simt sărutul de parcă e prima dată. Corectați-mă dacă greșesc, dar cred că e prima oară când se abordează subiectul ăsta în scena de mainstream, gen într-o piesă cu un clip de genul. Băieți cu make-up și ciocolată, fără să-mi fie frică, vreau iubire colorată. Cine a produs asta? Vreau să văd tineri de mână în societate, indiferent de sex, religie și acte. Vreau să văd drepturi egale, copii cu părinți. Dezbatem normalitatea și mă scoate din minți. Ți-e frică de homosexual și toată influența, că tu n-ai nimic cu ei, dar te deranjează prezența. Nu cumva să te abordeze abuziv și ca idee să se comporte cu tine cum te porți tu cu o femeie. Ce inculți, să te lupți cu natura, să n-asculți. Dacă îți crești copilul în ură, nu-l ajuți. Vă mai zic ceva, sper să se audă până în spate. Boală psihică e violența, nu iubirea între adulți. Boală psihică e violența, nu iubirea între adulți. Ok. Da, mă, cumva e tare că se folosește de nivelul ăsta de popularitate pe care îl are să își exprime ideile, ceea ce, na, e foarte ok. Oricum, ceva de genul, dacă era să se întâmple, aș fi văzut doar la Erika Isaac. At this point. Gen, efectiv, aș fi văzut doar la Erika Isaac. Hai să trecem la următoarea piesă. Dale, act 6, ocultism. Ok. Broken. Aia e Bruja? Roxana, Suzana, dale tu talento, Maria, Ioana, dale tu talento, dale, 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 mueve tu culo, fă ce vrea pizda ta și lasă-te pe piciulul. Roxana, Suzana, dale tu talento, Maria, Ioana, dale tu talento, dale, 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 mueve tu culo. Nu mă așteptam la direcția asta de producție pentru Erika și Bruja, mă așteptam să se ducă în ceva foarte old school, boom bap. Sincer, în zona aia mă gândeam că se duc, dar s-au dus pe reggaeton. Let's go! Okay. Nu vorbesc cu tine, nu ai buzunarul gros. Îți spun lumânare dia de los muertos. Mă simt cel mai bine când sunt înconjurată de reginele mujeres. Cabrón, estoy embarazada, así que hora es. Ești sexy și când arăți muerta. Fata, mișcă curul și dame tu boca. Îmi aduce aminte foarte mult de o piesă de la Killa, dar nu mai știu cum se numea. Piesă de la Killa de pe EP-ul ăla. Cum se numea, am și uitat și EP-ul cum se numea efectiv. Dar bine, cred că e ca album. Matt Stani așa, Kind Reminder. Faci factor, exotic ai pe la mea, dar dă-mi un besit, un alto oceano, fila de vara, albiciu scalp. În zona asta mă duce foarte mult, piesa asta. Susana, Susana, dale tu talento, Maria, Ioana, dale tu talento, dale, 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 mueve tu culo. Asta o să fie tare în club, sincer, asta cred că o să fie în cluburi. Ce vrea pizda ta și lasă-te pe piciulul. Roxana, Susana, dale tu talento, Maria, Ioana, dale tu talento, dale, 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 mueve tu culo. Fă ce vrea pizda ta și lasă-te pe piciulul.
vrea pizda mea. Roxana, Suzana. Cred că am înțeles cu toții ce face, da? Roxana, Suzana, dale tu talentul. Maria, Ioana, dale tu talentul. Dale, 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 mueve tu culo. Fă ce vrea pizda ta și lasă-te pe piciulul. Roxana, Suzana, dale tu talentul. Maria, Ioana, dale tu talentul. Dale, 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 mueve tu culo. Fă ce vrea pizda ta și lasă-l pe papiciulul. Ok. Ok. Party pe banii mei. Stați să ne întoarcem. Ok, am ajuns la piesa 9, Party pe banii mei. Nu mai avem mulți și terminăm albumul. Deci a fost foarte... Ok. Party pe banii mei. Make a bad bitch go high up, escalate, break it okay. Pentru fiecare răspuns toate fetele. Toți îngerii victoriei sunt gata să zbor. The fuck, omul meu merge în gen, nu? Însă mă mai urce, sunt deasupra tuturor, yeah. Party pe banii mei. Make a bad bitch go high up, escalate, break it okay. Pentru fiecare răspuns toate fetele. Toți îngerii victoriei sunt gata să zbor. Însă mă mai urce, sunt deasupra tuturor, yeah. Gucci, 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 wow. Gucci iau doar pentru prințesa mea. Cumpăr stele de pe cer să le pun pe plafon. Și iau și mașina dacă tot am dat un bon, yeah. Manicure, pedicure, cu rubombat. Pare că se trage numai din ane balat. Abracadabra, fasă, sără, hainele, țâțele, zi să mor, te-am fermecat. Fili, take a guess. N-am nevoie de demo, cause I know you are the best. Money, money, așa de gest, Party pe banii mei. Make a bad bitch go high up, escalate, break it okay. Pentru fiecare răspuns toate fetele. Toți îngerii victoriei sunt gata să zbor. Însă mă mai urce, sunt deasupra tuturor, yeah. Party pe banii mei. Make a bad bitch go high up, escalate, break it okay. Pentru fiecare răspuns toate fetele. Toți îngerii victoriei sunt gata să zbor. Însă mă mai urce, sunt deasupra tuturor, yeah. Fuck this bitch is fucking fuzz. N-am loc în mașina de femei, I need the bus. Am luat un avion pentru șefa principală. Să mă poarte la înălțime, baby, bagă-mă în boală. I'm a bounce that, baby, I'm a twist it for you. I'm a porn star, baby, pete pe fotoliu. I'm a cut now, baby, make me come down for you. Mi-am scris pe silicoane, big, big, I love you. Party pe banii mei, make a bad bitch. Da, sincer, producția îmi place. Am văzut că au produs Gav și CST. Producția nu e rea. Dar piesa, nu știu, chiar nu mă sparge. Mi-a plăcut producția, mă ține acolo, dar nu știu, uite și la retur, să zic, că a mai fost asta, poate și la Colorat. Dar nu știu, Colorat a fost mai cântat. Cred că mai avea ea o piesă în stilul ăsta, un pic mai veche. Nu mai știu cum se numea acum, nu mi-amintesc. Mai avea ceva în genul ăsta. Da, ok, vizualul e tare. Go high up, escalate, break it okay. Pentru fiecare răspuns toate fetele. Toți îngerii victoriei sunt gata să zbor. Însă mă mai urce, sunt deasupra tuturor, yeah. Party pe banii mei. Make a bad bitch go high up, escalate, break it okay. Pentru fiecare răspuns toate fetele. Toți îngerii victoriei sunt gata să zbor. Însă mă mai urce, sunt deasupra tuturor, yeah. Ok. Next one. Ce avem? Marco, ok. Mamă, ce beat. Mă joc cu mașinuțe. Când burcale pe străduțe. Hey, Mr. Policeman, eu am pufros pe cătușe. Pleacă morții tăi cu alea simple aginduțe. Iubita, ce ochi trași ai. Drafos de la Tokyo. Mângâie-mă la ouă ca să mă auzi cum torc eu. Mă strig ăștia din urmă să rămân, nu mă întorc eu. Uitați-mi ce aveți, eu nu vă dau, așa fac troc eu. Cu opinia ta eu fac huțea, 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 huțea. Politică, corect, mă piși în gura ta, drăguța. Dar și morții tăi dansează, vezi cum cântă muzicuța. Fac altfel de OnlyFans, dați-mi leu, îmi sugeți Dele, Sandy Low. Dele, pupă-mă la mamelon. Dele, ți-am pus părerea în colon. Deschide gurița că ne jucăm avion. Dele, Sandy Low. Dele, pupă-mă la mamelon. Mamă, ce bine, e nebun.
bikini. Tai bregata, sângea duvata, fă stomacul fular. Sapă groapa cu lopata, fac serviciu funerar. Posedată, prostituată, scot dracii din ea cu var. Pun pe toată lumea pe o cruce întoarsă iar. Fuck everyone and everything. I'm like good bang bang. I'm the part of the gang. Sunt din dotare. 1, 2, 3. Producția altceva, efectiv. Și asta e printre cele mai bune după album. Sincer, asta e printre cele mai bune după album. Ok. La producția e nebunie. Ți-am pus părerea în colon. Deschide gurița că ne jucăm avion. Da, e tare, e tare. Ți-am pus părerea în colon. Deschide gurița că ne jucăm avion. Bro, e gen un album împachetat foarte bine. Momentan. Sunt curios de ce urmează, dar un album momentan împachetat foarte bine. Și cumva, gen, dacă aș fi ascultat multe piese doar pe Spotify, pe streaming, fără să văd un vizual la ele, nu știu să zic dacă m-ar fi lovit la fel. Gen, să-mi fi plăcut la fel de mult cum mi-a plăcut. Cum ar fi piesa asta, Politically Correct, sau nu știu cum se numea. Cred că așa se numea. Dacă aș fi ascultat-o doar pe... Da, Politically Correct. Dacă aș fi ascultat-o doar pe streaming, nu cred că îmi plăcea atât de mult, dar la Erika Isac oricum și vizualul e un adaos foarte mare. Persoana apelată nu răspunde. Lasă un mesaj după semnalul sonor. Pisi, o să ne fie dor de tine. Nu pot să cred că te-a dat asta afară. Doamne, Pisi, și Mercur în retrograd, ți-ai pierdut și jobul și... S-a dus și Erika. What the fuck? Ok, deci n-aș fi zis la începutul clipului că Andrei va juca un rol atât de important aici. Deci fiți atenți, pentru cine nu știe, Andrei, sau Pisi cum îi zic în film, e managerul Ericăi. Și eu mă știu cu el că e și managerul lui Rareș. Și ne-am întâlnit la un proiect care a fost la noi la studio și a fost și cu Rareș, o piesă. Acum vreo... Mamă, cred că sunt 2 ani. Da. Bă, dar cine puii mei se crede și asta să facă ordine la noi în echipă? Auzi la ea? Artist semnat de 2 zile să-ți facă ea una ca asta. Oricum nu mi-a plăcut de ea niciodată. Asta a fost gen skit sau ce a fost? A fost doar o inserție. Înapoi în iad. B, BBB, nu știu. CST. Hai. Am o ceartă eu cu mine ca să văd unde greșesc. De mimilul like the villain, atunci am be the best. Nu mă uit urât la nimeni, dar de acum o să încerc să bag râcă unde-i bine, doar fiindcă mă plictisesc. Am topeu mare, gura mare, vino să te fut. Calibrare de set. Am topeu mare, 8 martie. gura mare, vino să te fut. Calibrare. De ce 8 martie? Că a fost ziua femeii? Am topeu mare, gura mare, vino să te fut. Calibrare de situație, că simt că ți-ai luat avânt. Aport, fă pe motul, hai așează-te și zut. Că înveți o javră, trucuri și apoi îți are la gât. Bărbuie, bărbia, unde morții dai topeu care îți e mezeria. Ai probleme de memorie, ai uitat categoria. Că mă urc în podul mătii și dau jos militaria. Bărbuie, bărbia, unde morții dai topeu care îți e mezeria. Ai probleme de memorie, ai uitat categoria. Că mă urc în podul mătii și dau jos militaria. Paranormal, aveți pericele doar când e de acadele. La discuții serioase vă pierdeți vorbele. Ești tare în gură când cu grei n-ai glas deloc. Cum ai timp să faci și bani și live-uri pe TikTok? Plug cu bombe, am a baby găteică. De se motherfuckers gura mea și like. Ești tare în gură când cu grei n-ai glas deloc. Serioase vă pierdeți vorbele. Ești tare în gură când cu grei n-ai. La
discuții normal. Aveți pericele doar când e de acadele. La discuții serioase vă pierdeți vorbele. Ești tare în gură când cu grei n-ai glas deloc. Cum ai timp să faci și bani și live-uri pe TikTok? Bloc cu bombe, am a baby gătică. De se motherfuckers gura mică. Moralitatea critică, lua mai succesul n-aftică. Satana în biserică, profesoară de etică. Fraudă în politică, educată besmetică. Ne certăm unii pe alții care-i mai corect, care e moral sau care-i mai violent. Și la finalul zilei vă certați numai pe cifre, că deschideți gura cel mai des când e de cancanisme. Deci strofa a doua, eu sincer bănuiesc că dă în cineva. Acum nu o să ies să zic despre ce cred eu, că probabil o fi ceva mult mai general. Bun refrenul în primul rând, deci îmi place refrenul la piesa asta foarte mult. Unde morții dai tupeu care îți e mezeria. Ai probleme de memorie, ai uitat categoria. Că mă urc în podul mătii și dau jos militaria. Bărbăie, unde morții dai tupeu care îți e mezeria. Și acum să arate așa și să zică că e Slayer. A înviat! Trăiește! Anul ăsta vreau să scot album. Facem pisi. Bun, deci fii atent ce idee am. Vreau ca motivul să fie renașterea. Fii atent. Mergem prin purgatoriu, de la un păcat la altul, să fie despre păcate, fiecare piesă să reprezinte cât un păcat, știi? Și mergem de la păcat la păcat, multe rău de tot și facem clip la fiecare piesă. Să iasă așa un film mai mare, și la început să fie ca și cum eu am murit, facem înmormântare. La final învii așa ca o nouă e o nouă eră, știi ce zic? E nouă eră, sunt alta Erica, sunt altcineva acum, știi ce zic? Și PC e I'm done with this shit, nu mai vreau. Învii și o să fie o minune că învii, deci o să fie super tare. Și asta e gen noua Erica, e versiunea nouă după ce a reînviat. Ok, deci ideea pe care a avut-o nu e rea. Ca și cum a murit, a mers în purgatoriu și ne-a arătat efectiv păcatele. Mi-a adus aminte mult și de Recunoaște măcar de la Oscar, care și ăla era la fel pe act 1, act 2 făcut pe acte și mă rog, acolo a fost o explicație mai deep pe care ne-am dat-o noi, dacă ați văzut review la Înapoi la viață, dar da, interesant ideea. Nu știu cu cancel culture legătura. Mi se pare că cel mai mult legat de cancel culture a fost piesa aia Politically Correct ca și subiect. Fără flori și ciocolată, my body, my choice. Fără să fiu obligată, my body, my choice. Fie roata și pătrată, my body, my choice. Toți se întoarce ca odată, de la tot sexul frumos. Nu menajăm pe nimeni, dezamăgiri țineri. Simt de fapt cine ține cont sau cine ne susține. Poate foarte puține persoane și îmi vine să țip în disperare că decizia ne aparține. Fac ce vreau cu corpul meu, că-i drept fundamental. Cum poate să fie avutul a subiect de scandal. Departe-i subiectiv, că poți să ai o părere. Nu-mi zice mie un moș cortit că sunt doar o muiere. Viva la mujeres că au trecut atâtea abuzuri. Astăzi eu sunt abuzatorul, astăzi eu n-accept refuzuri. Viva la mujeres că au trecut atâtea abuzuri. Astăzi eu sunt abuzatorul, astăzi eu n-accept refuzuri. Fără flori și ciocolată, my body, my choice. Fără să fiu obligată, my body, my choice. Fie roata și pătrată, my body, my choice. Toți se întoarce ea odată, de la tot sexul frumos. Feminism is the fight for freedom, for equality. A world where every woman gets to choose her own way. The right to decide, to control her own fate. No one should decide when it's too soon or too late. It's not just a word, it's a fight for our voice, for our bodies, our lives. We demand a choice. So hear us loud, hear us clear. Our bodies, our rules. No shame, no fear. Fără flori
flori și ciocolată. My body, my choice. Fără să fiu obligată. My body, my choice. Fie roata și pătrată. My body, my choice. Tot se întoarce ea odată. De la tot sexul frumos. Ok. Deci ăsta a fost filmul Cancel Culture, ăsta a fost practic albumul. Mai avem 2 bonus tracks, și anume Cartier cu Măgăcapa. Haideți să ascultăm Cartier cu Măgăcapa, pentru că omul a fost plătit, da? El chiar dorea să fie plătit acolo și chiar voia să... Eu voiam să aud ce are de zis Măgăcapa pe piesa cu Erica. În continuare, acest Fever Dream, acest glitch în Matrix. Hai să ascultăm. Iar CST? Da, I got my bitches riding here with me. Neața până seara. I never flinch if I never bitch and I never stutter. N-am manicură, lady, fresh tips fă eu în gheară. În școală multă mine, de asta țin superioară. Mă uit de sus la tine că-s fată de cartier. Te uiți de jos la mine că ai rămas în cartier. Norocul tău că nu judec vreodată omul chel. Vin din locuri în care diferența ai la portofel. Eu vreau să ajung repăriță care conduce Brabus. Fii tu fără păriță adevărat în crack house. Ai cultura străzii, ești încă biciclistă. Eu am și cultura străzii, morții tăi de ghettoistă. Like la toți băieți, indiferent de flow și lirică. Al dracu cu femeile în doctrinare biblică. Nu trebuie să fii tu fana mea, dar să faci pe nebuna. Să dai ură într-o femeie, cât de mult să-ți placă pula. I mean bars. Pace pentru băieții grei care au ieșit din cartier. Hai Măgăcapa. Direct din cartier, pune mâna pe fier, premii mari, poate pune mâna chiar pe el. Conturi pline, nimic nu mai e la fel. Avem arme înarmați ca un cartel. Cel mai tare, cel mai complet, poveste, tank și flow e perfect. Vindem de toate codeină pe prospect. Nu stăm de vorbă, trecem direct la subiect. Direct din cartier, pune mâna pe fier, premii mari, poate pune mâna chiar pe el. Conturi pline. Da, ce vreau să zic? E insert Măgăcapa vocals here. Mi se pare că e o strofă la fel ca orice altă strofă de la Măgăcapa, eu nefiind real un fan al muzicii lui, adică nu pot să zic că ești tu toată discografia, dar din ce am mai ascultat de la Măgăcapa, seamănă foarte mult cu ce am mai dat până acum. Gen, nu mi se pare ceva special, dar da, s-a potrivit pe beat. La finalul zilei s-a potrivit pe piesă, asta voiam să zic, s-a potrivit pe piesa asta. Makes sense cumva, dai play la piesă și nu ești bă, ce căuta ăsta aici. Are sens Erica cu Măgăcapa pe piesa asta. Mai e la fel, avem arme înarmați ca un cartel. Ok. Pace pentru băieții grei care au ieșit din cartier. Ok, și mai avem Trădare. Ultimul bonus track, ultima piesă. Doare finalul zilei când pleacă toată lumina și doare întunericul, e de mână cu vina. E gol tot pământul, am avut grijă să-l ard din privirea în furie, că nu-mi place să te împart. Mi-ai dat cerul și pământul, mă iubești și atunci când taci. Mi-ai dat soarele și luna sau m-am păcălit că o faci. Ești atât de pretențios că n-am crezut în vecii vecilor, că așa un om frumos s-ar lăsa în pradă vicilor. Văd în ochii tăi teroare, de la ce secret ascunzi, dar cumva în continuare încă-ți place să le ascunzi. Te-am pupat unde te doare ca să ai curaj să înfrunți patim superficiale, tot cu spatele te culci. Îți ascult toată povestea cu gândurile calme despre cum atingi pe mine cu amprenta ei în palme, despre cum dor lângă mine și îmi spui pentru totdeauna după ce o noapte întreagă ți-ai pregătit minciuna. Tu ai țipat tot mai tare tresar, apoi m-ai convins că e normal. Ți-am fost strigă și șoapte și soră și frate și victimă într-un final. Nimeni nu te-ai adunat de pe jos, nici măcar ea. La final de zi promit să fiu și eu amanta de care ai povestit. Ok. Am trecut la dămută asta. Ăsta a fost albumul Erica Isaac, Cancel Culture. Am văzut filmul Cancel Culture împreună.
18 piese sau cât erau, nu, 13 piese. 13 piese, 13 clipuri, nu, 13 clipuri, 10 clipuri video la acest album. Până la finalul zilei, un album împachetat foarte bine, cu producții foarte bune. Și o să zic sincer un W pentru întreaga echipă care a lucrat la albumul ăsta. Nu mi-au plăcut neapărat toate piesele, adică nu pot zic că sunt fanul tuturor pieselor. Sunt vreo 3 skip-uri pentru mine, adică Party pe banii mei, Retur și nu mai știu, Colorat. Poate. Da, nici Colorat neapărat nu m-a spart ca și piesă. În rest, toate mi se pare că au avut ceva real, ceva tare. Preferata mea cred că e ori BBB, ori asta, Politically Corect. La asta mi-a plăcut și vizualul foarte mult. Și piesa cu Șatra, Cățelele e tare. Per total, da, se vede că e un proiect muncit, se vede că e un proiect unde nu... Se vede că e un proiect unde nu s-au luat 10 piese și ai zis, bă, ok, n-are o poveste, dar aruncă-le pe un album, e o compilație, dar mă rog. Nu e cazul. I-a creat cumva un film și l-a explicat acolo în secvența aia în care a zis cum vrea să-l facă. Și da, asta e tare, cu păcatele, atunci când ajunge în purgatoriu, cum explică fiecare păcat din perspectiva ei. Mi se pare real că titlul Cancel Culture nu a fost pus în totalitate neapărat ca și subiect. Un album cu numele Cancel Culture mi se pare că e foarte ofertant ca și titlu, Cancel Culture, adică te poți lega de 1001 de chestii. Mi se pare că s-a legat de puține și mi se pare că insistă mai mult pe ideea asta de păcate decât pe subiectele pentru care poți să fii canceluit. Și mai mult a venit și în piesele de rap, a venit cu latura asta de, nu știu, de ego rap, în care a zis ea cât de șmecheră e și a dat, mi se pare, și niște sneak diss-uri, părerea mea, dar asta, nu știu, nu pot să confirm, sincer, e doar o bănuială. Care sunt tot pentru zona asta de ego rap. Nu e neapărat cancel culture, că i-a zis lui unul că face și când ai timp să faci și bani, să faci și live-uri pe TikTok. Da, nu e atât de... Îl canceluiești pe ce? Mă așteptam să abordeze real niște subiecte și mai controversate, dar per total e nice. Și felicitări încă o dată pentru împachetare și pentru film, pentru că e ceva ce am mai văzut în puține cazuri. Acum vine în minte Beetlejuice de la Killa, unde și Killa a făcut același lucru. Și ziceți-mi voi unde a mai fost treaba asta de clip la fiecare piesă de pe album. Deci de la mine cred că primește un 7,50 per total. Adică, având în vedere tot ce am zis până acum, mi se pare că asta ar fi nota per total. Și pentru efort și pentru tot. Încă o dată, ziceți și voi în comentarii piesa voastră preferată, feat-ul vostru preferat, cum vi s-a părut albumul per total. Și ne auzim la următoarele piese, la următoarele albume, că o să mai iasă săptămâna viitoare, este album Bacovia, la care trebuie să reacționăm. V-am zis, e perioada albumelor. În continuare, like clipul dacă v-a plăcut, follow pe Insta la @muzică Radu Necola, comentariu pentru algoritm. Până data viitoare, eu am fost Radu, strada e fulmea nu doarme, ceau!